Dan al doilea, fiul Dan I, a fost un domnitor al țării românești, care, deși nu a fost așa de cunoscut de oameni, s-a diferențiat prin calitățile militare. Una din faptele sale notabile a fost că a condus o luptă în numele lui Mircea cel Bătrân. A ajuns pe tron, fiind sprijinit de bizantini și de Sigismund de Luxemburg. Însă, poate unul dintre cele mai importante momente ale sale a fost între 1422 și 1423, când a avut și cea mai importantă victorie a sa, cea din 23 februarie.